Manifestarea nu are nicio legătură cu Dumnezeu. Universul nu este Dumnezeu, universul este doar creația lui Dumnezeu. În urmă cu un an era să cad în această capcană, să cred că sunt suficientă, să cred că puterea se află în mine, să cred că tot ceea ce eu pot vizualiza, pot avea, să cred că pot atrage lucrurile, să cred că e suficient să-mi doresc un lucru și îl pot avea. Era să cad în capcana asta, această mișcare, New Age și toată alergarea asta mea după dezvoltare personală. Eu care credeam că cumva se aliniază cu principiile Bibliei, eram total greșit, era să ajung să cred o minciună. Fac acest filmuleț pentru cei sau cele care cred că dacă merg pe calea asta și vor să se dezvolte personal cu diferite materiale pe care le găsești, podcasturi sau cărți de dezvoltare personală, dacă vezi foarte clar că se îndepărtează de principiile Bibliei, nu ai ce să cauți acolo. Începeam să citesc cărți de dezvoltare personală, unde se ridica foarte mult în slăvi aceste: puterea este în tine, tu ești totul, trebuie doar să-ți dorești un lucru și îl vei avea, trimite în univers vibrația ta, energia ta. Fals, foarte fals, despărțiți de el nu putem face nimic și pot totul doar în Hristos care mă întărește. Aceste lucruri nu au nicio legătură cu Dumnezeu. Ce înseamnă de fapt manifestarea? Să vă citesc care este definiția manifestării. Manifestarea este procesul prin care o persoană crede că poate atrage în realitate lucruri dorite, cum ar fi succesul, bani, sănătatea, prin gânduri, intenții, vizualizare și credință constantă că acestea se vor întâmpla. Bazează pe ideea că universul răspunde vibrațiilor și gândurilor emise de individ. Da? Deci universul îți răspunde ție a ceea ce tu îți dorești, a ceea ce tu îți manifestezi. Cine este universul? Este universul Dumnezeu? Dumnezeu a creat universul. Manifestarea este legată de aceste concepte, legea atracției, ideea că ceea ce gândești atragi, afirmații pozitive repetate și vizualizare din perspectiva creștină. Manifestarea nu are legătură cu Dumnezeu. Este o învățătură centrată doar pe puterea omului și nu pe voia lui Dumnezeu. Dumnezeu este suveran și nu universul. Eu nu vreau să manipulez realitatea gândurilor mele, ci să mă supun voii celui care a creat totul. Manifestarea spune: eu pot, eu creez, eu atrag. Biblia spune: despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Este o credință centrată pe puterea omului, nu pe puterea pe care Dumnezeu o pune în tine. Aceste învățături deschid foarte multe uși spre niște practici păgâne. Un creștin nu poate merge și cu Dumnezeu și cu energia universului. Un creștin care manifestă nu mai are nevoie de rugăciune. Crede că poate să vizualizeze și nu va mai sta pe genunchi. Va cere universului, nu va cere Tatălui. Da? Și încet, încet te rupi de intimitatea cu Dumnezeu. Devii religios, dar fără relație autentică cu Dumnezeu. Tot ceea ce eu cred despre această manifestare este o minciună ambalată frumos. O minciună și o capcană în care eu era să cad, eu creștină fiind, crezând că sunt cu Dumnezeu, crezând că am o relație cu Dumnezeu, crezând că pot fi autentică în Hristos, dar și vizualizând lucruri, dar și manifestând lucruri, dar și căutând această dezvoltare personală și aceste sfaturi și învățături de la niște oameni care nu sunt credincioși. Multe ori ascultam în anumite podcasturi și chiar era vorba despre Dumnezeu în aceste podcasturi, dar și despre manifestare, dar și despre vizualizare, dar și despre lucrurile pe care tu le poți atrage doar prin mintea ta și doar prin puterea ta. A fost pur și simplu o minciună să cred lucrurile astea, a fost o prostie de-a mea să cred lucrurile astea, dar Dumnezeu nu m-a lăsat să cad în această capcană, pentru că El m-a adus la realitate prin harul Său și m-a scos din această mocirlă. Vreau să vă și arăt ceea ce eu postam pe vremea aceea în care eu credeam că sunt ok cu Iisus Hristos, dar trebuie să mă dezvolt personal și trebuie să fiu și eu la zi cu tot ceea ce se vorbește despre manifestare, despre putere. Și cumva se întâmplau lucrurile, adică lucrurile pe care eu mi le imaginam, lucrurile pe care eu mi le vizualizam, mi se întâmplau, dar se întâmplau într-un mod nefiresc. Eu înlocuiam rugăciunea cu aceste manifestări și cu aceste credințe și vizualizări. M-a făcut să mă despart de Dumnezeu, m-a făcut să mă îndepărtez de învățăturile lui Dumnezeu și aceste lucruri nu sunt potrivite pentru un om creștin.
Dumnezeu ne arată foarte clar care este calea și ne arată foarte clar ceea ce El vrea de la noi, da? Să credem că noi suntem, prin puterea noastră, noi suntem ceva divin, să credem că energiile care le avem sau ceea ce transmitem în univers, asta să ni se poate întâmpla. Universul nu este Dumnezeu, universul este creația lui Dumnezeu. Și noi nu putem înlocui rugăciunea cu manifestările, nu putem înlocui rugăciunea cu aceste tehnici de meditări ghidate și poate să fie destul de periculos această învățătură. De aceea vreau să vă spun că dacă sunteți și voi pe această cale și vreți să vă dezvoltați personal, alegeți Biblia. Aceasta este singurul manual de dezvoltare personală care vă poate apropia de Hristos și vă poate arăta calea. Mulțumesc că m-ai urmărit până aici. Acesta este primul meu videoclip pe acest canal, deci un pic de răbdare, sunt la început. Vreau să menționez faptul că eu nu dețin adevărul, dețin doar niște opinii, nu sunt perfectă, dar îl urmez pe acela care este. Vă invit să-mi urmăriți pagina mea de Instagram, să-mi dați aici un subscribe și să-mi trimiteți o încurajare și o îmbrățișare caldă. Fiți binecuvântați!